Astăzi ne vom lucra tot de pare cu domnul Luca! Luca în 44, nu-ți dau eu. Bă, bă, Filip, am o întrebare. Poți să-ți iei o casă lângă mine acum? Bă, dar uite, poți să-ți zici să aici o casă lângă mine. Mă tot Deci o să-ți placă la nebunie mai cine că mi-am cumpărat-o. nici nu vreau să o văd. Hai, spune-ați prima oară ca să nu se cumpere cineva. Deci el e bombatul, așa îl cheamă. Da, așa. Bombast, uitați, scrie aici bombasticul 1 is home. Mă, ia, ce mașină ți-ai cumpărat? Asta știu de aia. Nu asta. Ok. Lasă-mă puțin să... Hammer H2. Nu. Trebuie să mă teleportez undeva. Care nu o să... Că trebuie să mă clonez și o să merg cu asta, bine? Ok, sper că nu e asta. Eu să le arăt abonaților cum se face un video. Intrăm aici. Bun. Așa. Căutați aici. Imediat. Dacă tot să postezi. Da, vă arăt după. La final vă arăt. Hai că vin acum acasă la tine. Da, nu mai iau mașină, mă teleportez direct la el. Bombatul. Am ajuns. Wow. Am uitat de RS4 total. Eu am făcut.
Bă, ce? Să vedem. Bun. Am întrebat, sunt pe server? Păi, nu știu dacă ești pe server ăsta. Stai că eu acum le arăt abonaților că totul e full. Breaks-urile îs full. Fire full. Nitro e full, asta costă Robux și n-am. Asta e singurul care costă bani. Și ăsta e suspension. Și acum drive 3 nu e drive. Nu. Așa și... Stați să leacă. Bună, gata. Ia să ne uităm pe aici. Underglow, v-am spus că costă 50.000 one color, care îmi place mie. Așa. Aici pentru... Îi fac jante roșii, negre. Ia să vedem. Negre. N-arată bine deloc. Le lăsăm albe. Știu eu de ce le-am lăsat albe. Poți să pui casa lângă mine? Ăla e loc lângă mea, cred că ți-ai pus-o. Nici nu știu unde ești. Aici am și un iglu în fața mea. Ai și un iglu în fața ta? Stai că vin acum. Stai mă că le arătam abonaților cât de fain e audio-ul meu la... Deci eu am mutat. Trebuie să iau toate audio-urile la parte de 500 milioane. Că n-am nu o să fac în viața vecilor mele banii aia. Deci nu voi face chestia asta niciodată. Asta este mașina de mafiot care... Hai că îmi spawnez chiar în momentul ăsta. Spawn. Yes. Gata. Ne-am luat casă. Care pui casa mare? Care ai tu? E pe telefon. Și eu fac un video de pe laptop. Da. Pentru că mi-a graficile prea mari. Iar, bun. Aici așa mă numim. Bă, știi că tu dacă mergi pe aici cu mașina poate să alunece. Știu. Mamă, ce grafici urâte are acum. Măcar nu mai mergi. Bă, dar cum intru aici? Așa bine. Măi, eu nu pot să intru. Pentru că nu mai să iau mașina. Nu pot să intru. Auzi, ia-ți o mașină și vin aici și eu urc în mașină și mă aduc aici în interior. Asta puteți să simt și eu. Face! Ups. Help! Ce e? Eu nu pot intra, vreau să-i spar asta, casa. Repede, Audi. Nu vezi.
La mine acasă. Am murit la volan. Dai că mă teleportez la mine acasă. Teleport? Ce? Nimica. Stau. Deci răzi. Bun, ia să vedem mașina în putra. Da, deci cam acesta a fost episodul de azi. Pa, pa!